Hai noroc, băi, și bine v-am găsit la un nou episod de pe canalul ăsta. După un an de zile am revenit și eu pe YouTube, în forță, pe un server chiar cu potențial, gta.quizon.ro, aveți DNS-ul jos în dreapta și o să vi-l pun și în descriere. Un server nou deschis, care facem noi prezentarea astăzi pe el. Prezentarea modpack-ului facem pe serverul ăsta, pentru că ăsta e serverul pe care o să jucăm de acum încolo. Nu prea am timp să fac prezentarea la modpack, însă nu e mult de prezentat neapărat. E un simplu modpack de toamnă, de high PC, cu NB și încă câteva chestii modificate. Ce avem modificat în mare parte, o să vă arăt un picuț cam rapid. Aveți o mapă pe M, frumos ca pe orice modpack. Aveți Sump ADD1. Cei care nu știu ce e Sump ADD1 e atunci când dați escape, o să observați că aveți sample ADD1 pentru că e transparent și o să vă arăt așa. Ce face sample ADD1? Vă dă multe FPS-uri în plus și multe alte beneficii de care nu prea mi-am amintesc eu acum la maxim, dar multe beneficii de FPS-uri pentru că am încercat să optimizez modpack-ul ăsta cât de bine am putut, numai că ideea e că modpack-ul e de high PC, nu cred că o să vă meargă dacă aveți un PC mai slab. Dar urmează să fac un modpack și de low PC, numai că nu de toamnă. Posibil, urmează să fac unul de iarnă. Să vă arăt în mare parte, vegetația e una chiar de toamnă, am luat-o... Eu nu fac modurile astea, eu le iau de pe internet și le asamblez, cum ar veni. Am încercat să fac modpack-ul ăsta cât de bine am putut. Cam asta e vegetația prin LV. Am băgat și un mod, cum se vede pe pământ, să pice frunzele, cum ar veni, da, pică frunzele din copaci. Un Infernus puțin modificat, care arată foarte bine după părerea mea. Aveți reflexie pe geamuri, pe mașină, la mașini, de la NB. Dacă vreți mai multe FPS-uri, ați putea să dezactivați NB-ul, numai că jocul o să vă arate mult mai diferit, ca să ne facem o idee cam cum arată jocul fără NB, dați pe Shift și F12 ca să dezactivați și cam așa arată fără NB jocul. Care, dacă vă uitați la cer, e cam gri. Cerul în mare parte, când activați e albastru, e frumos. E diferență foarte mare și de FPS-uri și de grafică. Să ne ducem noi un pic spre LS, să vă mai arăt în timpul ăsta ce mare modpack-ul. O să vă arăt și armele. N-am găsit niște arme neapărat foarte wow, însă cred că se potrivesc destul de bine cu modpack-ul respectiv. Setările la modpack, dacă vreți, le puteți modifica voi dacă apăsați Shift și Enter. Le puteți modifica voi, însă nu vă recomand neapărat, pentru că am muncit destul de mult la setările astea ca să le pot optimiza pentru modpack-ul ăsta. Și o să urmeze pe canal și un modpack de iarnă, tot de high PC. O să fac unul și de low PC spre medium, să zicem așa, sau chiar de low PC. Cam asta e vegetația prin LS, cam asemănătoare cu cea din LV. În SF nu putem merge deocamdată că durează foarte mult și nu prea am timpul necesar să ajung acolo, dar vă las pe voi să vedeți cum e în SF dacă vreți să descărcați modpack-ul. Cam așa sunt copacii prin LS. Eu zic că modpack-ul e chiar foarte interesant. Și nu știu, e diferență foarte mare la NB-ul ăsta. Să mergem la gunshop frumos, rapid, să vă arătăm și noi, să vă arăt și eu armele cum arată. Vă recomand oricum înainte, până ajungem la gunshop, cred că am trecut pe lângă el, să intrați și voi pe serverul ăsta, pentru că e un server care nu e pay to win, nu are nicio treabă cu pay to win-ul, puteți să faceți multe pe serverul ăsta pentru că e un server chiar bine pus la punct, dar o să facem o prezentare separată pentru serverul ăsta. Cam așa arată Deagle-ul, e roșu cu negru, spun eu că se potrivește pentru modpack-ul ăsta, un AK-47, cam ăsta e, zic că arată bine, sunetele sunt modificate, dar asta să la shotgun, rifle, bă, nu. Shotgun e modificat și el, cam așa arată, și un MP4, cam așa, seamănă cu cel din CS. Eu zic că armele sunt chiar ok,
un HUD sus în dreapta, modificator de toamnă. Ce pot să vă zic, să vă mai arăt? M-a furat băiatul și vrea să mă furești de mașină, trage după mine, ok, în fine, n-are nicio importanță. Să vă mai arăt cum arată, cred că are băiatul ăla. N-are nimic. Rezolvăm noi după videoclipul ăsta. STT-ul, aveți și STT să puteți să puneți ce vreme vreți voi. Posibil pe modpack pe videoclip de fapt, să pară un pic întunecat, însă dacă vă jucați, e chiar e luminos, doar că pe filmare e posibil să se vadă întunecat. Deci STT puteți da și seara, cam așa arată seara, cu stele frumos, nori un pic, orașul luminat, reflexele se văd pe mașină, chiar destul de interesant. Cam așa arată seara fără INB. Băgăm un STT 10 înapoi ca să fie lumină. Aveți și cât skin. Puteți să vă setați ce skin vreți voi. Aveți skin-uri HD. Orice skin vreți voi puteți să vă puneți. O să-l vedeți numai voi, dar n-are importanță neapărat. Nici nu știu ce să vă mai arăt exact. În rest, modpack e optimizat. Dacă vreți voi să-l folosiți pe un PC mai slab, vă recomand să opriți NB-ul. Dacă vreți să-l modificați, cum v-am mai zis, apăsați Shift și Enter, faceți voi ce setări vreți pe acolo. Dacă nu vă pricepeți, îmi dați mesaj în privat. O să vă las Discord-ul meu și linkul de descărcare o să fie tot pe serverul de Discord, doar ca serverului, nu în privat, și nu o să fie link de descărcare direct, o să treacă să intrați pe serverul de Discord și o să descărcați acolo. Și cam asta a fost prezentarea. Am făcut-o rapid pentru că n-am neapărat prea mult timp. Ați văzut și străzile. Însă mai multe, dacă vreți să vedeți spre mod pe Costa, vă las pe voi să-l încercați, vă las pe voi să-l vedeți mai mult. Și vă recomand să intrați pe server, cum am mai zis. IP-ul aveți în descriere, cât și jos în dreapta în videoclip. Serverul are potențial, nu e pay to win, comunitate e chiar ok și are panel, forum, e totul pus la punct. Posibil să mai fie un pic de muncă la panel, dar se rezolvă foarte rapid, că băieții își dau interesul foarte mult. No, cam asta a fost prezentarea. Dacă vreți să descărcați, v-am spus unde să descărcați, intrați pe serverul de Discord. Eu am fost Stalin și ne vedem în următorul videoclip, care e posibil să fie prezentarea la serverul ăsta de Samp. Re băieții!